Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Alban, Trofim este numele meu și vă voi răspunde la întrebarea când se fac tăieri de regenerare la semințoase. Bine că întrebarea este de fapt când se fac tăieri de regenerare la pomii fructifere. Eu am mai spus și cu alte ocazii, această tăiere de regenerare se face în funcție de grupa de specii. Avem două mari grupe de specii, sâmburoase și semințoase. La sâmburoase le facem toamna, iar la semințoase le facem primăvara. Noi acum suntem în livada de măr și vorbim despre tăiere de regenerare la măr. Tăierea de regenerare la măr se face primăvara. Până atunci, hai să stabilim la care dintre meri se face tăiere de regenerare. Ce presupune asta? Asta presupune că un pom a trecut de faza de tinerețe, de faza de mijloc, atunci de maximă producție, de maximă putere, unde fac fructe de calitate, frumoase, fructifică an de an câțiva ani buni, creșterile anuale lăstare sunt cu creștere potrivită, spre mare, iar partea finală a vieții pomului, adică când intră el în declin, este vârsta a treia. Atunci se face intervenția de tăiere de regenerare. Care sunt semnele? Creșterile anuale lăstare nu mai sunt de 30, 40, 50, rămân la 10-15 cm sau chiar mai mici. Fructele rămân mici, nu se mai dezvoltă, nu au putere, nu au substanță. Apar uscături în partea superioară a ramurilor, pe extreme, să spunem așa, partea exterioară, ramuri de 2-3 ani se usucă și pomul în general arată ca un pom îmbătrânit. Nu mai are vigoare, culoarea frunzelor, nu mai este acela verde, un verde crud, un verde care să asimileze soarele, să poată să proceseze, să poată transmite substanță către rădăcină. Și atunci, în felul acesta, constatăm care din pomi au nevoie de o tăiere de regenerare. Acum hai să vedem de ce nu se taie toamna, pentru că dacă nu știm acest fenomen, e posibil să spunem că ce are dacă tăiem și toamna și mărul și părul și caisul și prunul. Vă spun așa, mărul, părul, semințioase, spre deosebire de partea sâmburoasă, mugurii acestor specii sunt o componentă de două elemente. Are o inflorescență în cadrul mugurelui și o rozetă de frunze. Acest lucru nu se întâlnește la sâmburoase. Uitați de exemplu aici. Când ne uităm noi la acest mugure de măr, da? Ăsta este un măr Florina. Ce spunem noi acum? Că avem un mugure de rod, clar, este bombat, bine împachetat, este clar. Nu avem fruzulițe tinere care să își continue creșterea, este un mugure clar de rod, da? Aici, în altă parte, luăm altă ramură. Ce vedem? Că avem un mugure vegetativ, deci nu avem mugure de rod aici, vedeți? Nu este împachetat, nu este rotund, nu este nimic, doar avem creștere continuă, frunze mici. Și atunci ce spunem? Da, avem muguri de rod. Aici avem o cantitate de muguri de rod foarte bună. Numai că, dacă facem o tăiere acum și o intervenție în pom, în coroana lui, în perioada asta de toamnă, e foarte posibil ca pomul să se sesizeze, să intervină în procesul de diferențiere a acestui mugure și în loc să dezvolte, să diferențieze mugurile florifere, adică acea inflorescență, poate să declanșeze o blocare a inflorescenței, deformare de diferențiere, deci deformarea elementelor necesare florii și să treacă, să dea prioritate rozetei de frunze care va genera un lăstar. Și atunci, în primăvară, deși noi am văzut că avem destui muguri de rod și ne bucurăm de ei, în primăvară, dacă am făcut așa tăiere de regenerare, voi vorbi mai imediat ce înseamnă regenerare, așa, vom constata că nu mai avem flori, pur și simplu. Sau avem flori, dar nu avem fructe în continuare, pentru că florile sunt sterile, nu au apucat să-și mai dezvolte organele genitale ale florii respective și rămân sterile. Și atunci avem doar creșteri vegetative din acel mugure care inițial am văzut noi că era de rod. Ce presupune tăierea de regenerare?
spre deosebire de tăiere de reconstrucție sau de reconfigurare a coroanei pomilor, presupune o eliminare importantă din coroană, în așa fel încât pomul să scape de această greutate, de acest efort, să se odihnească practic și să o ia din nou la luptă, să se ridice din nou la luptă pomul respectiv. Ce presupune asta? Înseamnă să eliminăm părți importante din coroană. Asta înseamnă regenerare. Și în funcție de starea pomului, adică dacă este foarte bine intrat în declin sau doar are semne ușoare sau este puternic intrat în declin pomul, tăierile se fac în funcție de situație de sus în jos de la anumite nivele. Dacă pomul este intrat în declin, adică face fructe mai mici, răstari sunt doar de 10 cm, se vede clar că este obosit mărul, nu mai dă rezultate, facem tăieri de undeva de la nivelul ăsta, să spunem, da? Scoatem partea asta de aici, de exemplu, o eliminăm, asta, și rămân răstari în zona asta, aici, scoatem partea asta, ne apropiem către tulpină, în zona asta. Nu mai lăsăm partea asta care să domine, să umbrească zona asta, facem o scurtare de aici de undeva. Deci eliminăm undeva 40% din elementele de schelet, 40%. Dacă pomul este mai bine intrat în declin, vedeți că respiră greu, nu duce, veniți și facem o tăiere de regenerare mai de jos, vedeți, de la jumate să rămână doar 1 metru de ramuri de schelet, atât să rămână. Din toate ramurile de schelet facem același lucru. Dar dacă vedem că pomul deja este aproape în uscare, nu mai poate să ducă, n-a făcut regenerarea treptată la timp, atunci venim să facem o tăiere de regenerare tocmai de la bază, vedeți dumneavoastră, chiar de la bază, de aici undeva, lăsăm așa 10-15 cm la fiecare ramură de schelet și lăsăm doar niște cioate scurte, așa de 15-20, să spunem, de centimetri și eliminăm complet. Ce se întâmplă în situația asta? Ca să înțelegem fenomenul, ca să știm după aceea, să nu mai uităm, că dacă nu știm fenomenul, nu știm datele, că e în martie, că e în aprilie, când se taie, când nu se taie. Pomul simte această intervenție în coroană, simte lipsa de coroană și începe să se reorganizeze. Ce face? Începe să dea drumul la lăstarii care sunt din mugurii care se află pe ramurile de schelet rămasă, dar mai mult de atât activează mugurii adventivi, care unde se află acești muguri adventivi? Se află, am spus noi, pe ramuri multianuale de schelet și tulpină. Adică, vedeți dumneavoastră aici sub scoarță, fie că e în tulpină, fie în ramura de schelet, între scoarță și lemn, avem zona unde se stau ascunși muguri adventit. Acolo se află ei, adică exact la nivelul cambiului. Acolo sunt ei. Și în momentul când facem tăieri de regenerare puternice, da? Nu mai avem elemente în sus, activează cei lăstari și cresc de aici, încep să pornească muguri adventivi. Lăstari care vor crește și putem la fel să-i alegem ca o nouă coroană. În timpul acesta, partea de rădăcină, o parte îmbătrânită moare și vor apărea alte elemente noi de rădăcini odată cu creșterile acestea noi. Important ar fi și bine ar fi dacă s-ar putea ca odată cu o tăiere de regenerare profundă, adică la nivelul ăsta de jos, să se facă și o tăiere de rădăcini, adică cu tractorul trecut pe linia asta principală aici, undeva la o jumătate, 60 de centimetri de pom, cu un plug adânc care să reteze rădăcinile respective. La cazma este mai greu, dar se poate face și așa, dacă avem doar un singur pom, 2, putem să săpăm adânc, tăiem o parte de rădăcini la distanța asta, așa de 60-70 de pom. Iar din acel punct rădăcinile vor crește noi, exact ca și coroana pomului. Și am făcut o regenerare completă și ca la carte.